suprafața 5, Marin Ștefan Ives. La suprafața 5, Marin Ștefan Ives. Cutava Victor și Nedelcu Andrei la podium, vă rog. Se pregătesc unite masculini minus 84 de kilograme, locul 3, Costache Luis. Locul 3, Giuțescu Cosmin. Locul 2, Drăgan George. Locul 1, Ciocea Cosmin. Costache Luis, Giuțescu Cosmin, Drăgan George și Ciocea Cosmin.